Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împărăților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Am ajuns să vorbim despre această temă, despre autoritate. Și de aceea am luat timp să mă opresc și să explorăm ce zice Scriptura de acest cadou, acest dar care Domnul l-a dat bisericii și care, din păcate, nu neapărat folosim sau știm să-l folosim sau experimentăm acest lucru. Cu ajutorul lui Dumnezeu aș vrea azi sau mâine să închei între ghilimele, deși nu este încheiat, pentru că atunci când continuăm în Cartea Estere, din nou ne vom confrunta cu acest principiu, cu acest adevăr al autorității, dar aș vrea, bineînțeles, să continuăm să citim din capitolul 3, să mergem mai departe în Cartea Estere, dar azi sau mâine sunt câteva din nou aspecte practice care aș vrea să împărtășesc cu tine despre autoritate. Multe lucruri în universul acesta există cu nivele sau cu mai multe dimensiuni. Tu, de exemplu, ca și om, existi în mai multe nivele sau dimensiuni. Ești trup, ești suflet, ești duh. Și chiar când zic ești trup, trupul tău nu este, cum să spun, nu e un singur lucru. E o complexitate de organism, de celule, cum să zic, tot fel. De exemplu, creierul și plămâni sunt două lucruri diferite. Da? Nu poți să zici că creierul e verișor cu plămâni. Da? Sau că inima e verișor cu bicep. Deci sunt organisme, membre diferite, complet diferite. O complexitate extraordinară, care vin împreună și ai trupul tău. Asta e doar trup. Dacă mergem la suflet, e și mai complex. Dacă mergem la spirit, e și mai... Dar vreau doar să spun, există în mai multe niveli, în mai multe dimensiuni. Tot așa și când vorbim de credință, există mai multe măsuri. Când vorbim de puterea lui Dumnezeu, există mai multe măsuri. Și bineînțeles, când vorbim de autoritate, există mai multe măsuri. Ieri am vrut să împărtășesc cu tine deja un anumit aspect de ce, deși o avem, nu funcționează cum ar trebui. Și astăzi voi vorbi de un alt aspect practic. Dacă vrei ca autoritatea ta să meargă la un alt nivel, pentru că nu este vorba doar avem autoritate în Hristos, ok, la ce nivel este în viața ta, că nu este comună, adică tot voi aveți toți la fel. Poți să spui, la bază există un minim pentru să zic toți, dar fiecare dezvoltă și experimentează alte nivele de autorități. Și cu siguranță fiecare cred că avem nevoie de un nivel mai mare, pentru că avem provocări mai mari. Deci dacă vrei să mergi la un alt nivel în ceea ce privește autoritatea care o experimentezi, care o exersezi, trebuie să dezvolți o mentalitate de soldat. Și de fapt, azi dimineața când îți spun trebuie să dezvolți o mentalitate de soldat, în același timp îți spun o altă problemă practică care o avem, care face să fim ineficient când e vorba să folosim autoritatea care o avem. În loc ca să fim organizați ca o armată, mai mult suntem organizați ca un club social, da?
sau ca organizație umanitară, dar nu ca o armată. Trebuie să dezvolt o mentalitate de soldat. Că ești femeie, că ești bărbat, că ești copil, că ești mai în vârstă, că ești... Trebuie să dezvolt o mentalitate de soldat. Pentru că autoritatea este și o mentalitate. E un mod de a gândi care trebuie să dezvoltăm. Nu poți să ai o mentalitate de, nu știu ce termen să folosesc, dar opusul la mentalitate de soldat și vrei să exersezi autoritate, nu funcționează așa. Autoritatea este și un mod de a gândi. E o mentalitate care, din păcate, unele învățături din creștinismul modern nu ne ajută să avem această mentalitate. Când ți se spune, ești nimic, ești decât un vierme, trebuie să te tărești toată viața ta, aici tot timpul o să fie vai și ama, doar în cer o să fie bine. Acum parafrazez scurt. Cu astfel de mentalitate, n-ai cum să exersezi autoritate. Vei considera că tot ce se întâmplă ți este impus de Dumnezeu și Dumnezeu consideră că, ok, asta trebuie să iei, este crucea ta și așa mai departe. Cu astfel de mentalitate, n-ai cum să exersezi autoritate. N-ai mentalitate de soldat. Ce vreau să spun prin mentalitate de soldat? Hai să-ți dau un exemplu. Ce înseamnă mentalitate de soldat? Primul text, Nou Testament, și apoi să citim, sper să ajungem să citim unul din Nou Testament, dacă nu mâine. Deci în cartea Iosua, vreau să-ți arăt, există mentalitate care se numește mentalitate de soldat. Pornește de la modul cum gândești. Iosua 10, versetul 11. Pe când fugeau ei dinaintea lui Israel, se cobra din Bet Oron. Domnul a făcut să cadă din cer peste ei niște pietre mari până la Azeca și au pierit. Cei care au murit de pietrele grindinei au fost mai mult decât cei ucis cu sabia de copiii lui Israel. Când Dumnezeu intervine, intervenția supranaturală lui Dumnezeu va face mereu mai mult decât facem noi cu uneltele noastre naturale, deși le folosim, dar să nu uităm că există și intervenția supranaturală a lui Dumnezeu. Miercuri am vorbit despre asta. Există în viața creștină un loc pentru supranatural. Există. Da? Când ai scos asta, când ai scos supranatural din viața creștinului, zi-mi, de ce vrei să exersezi autoritate? Pe ce bază? A scoate draci este un lucru supranatural. Dacă, de exemplu, vorbesc de mentalitate tocmai, dacă mentalitatea ta, astăzi, nu din cauza ta, din ceea ce ai auzit, astăzi nu se întâmplă asta, astăzi nu se întâmplă asta, asta e mentalitatea ta. Asta crezi tu în adânci. Poți să asculti despre autoritatea în Hristos. Nu va funcționa. Problema nu e ce iese din gura ta. Problema e ce crede inima ta. Inima ta nu este în armonie cu autoritatea care vrei să o folosești. Vorbim de autoritate aici supranatural. Nu e natural să spui la un demon, ieși din trupul acesta și el să te asculte. Nu e natural. E supranatural. Și dacă în mentalitatea ta supranaturală a fost bun doar pentru Petru și pentru Iacov, n-ai cum să exersezi autoritate. Vei încerca, dar nu o să meargă. Ça va merge foarte puțin. Vei fi foarte limitat. De aceea, mentalitatea este o problemă importantă. Trebuie să avem o mentalitate de soldat.
care știe că aparține armata lui Dumnezeu. Și care se comportă ca atare. Ok. Deci, ei sunt învinși, fug, mor. Iosua putea să spună, ziua asta deja suntem bine, am înaintat, i-am ucis bine, suntem în avantaj, hai la culcare, da? Versetul 13, și atunci, cum să spun, așa. Atunci Iosua a vorbit Domnului în ziua când a dat Domnul amoriți în mâinile copilor lui Israel. Și el a zis în fața lui Israel. Deci a zis în mod public. Nu în inimă, nu în șoaptă, nu în gând, nu. În mod public a declarat cuvintele următoare. Oprește-te soare asupra Gabaonului și tu lună asupra vai aia lonului. Și soarele s-a oprit și luna și-a întrerupt mersul până poporul și-a răzbunat pe vrăjmașul lui. Asta e mentalitatea de soldat. Și exemplul acesta ți arată de ce mentalitatea este important când vorbim de autoritate. De unde i-a venit lui Iosua să spună așa ceva? Pentru că aici mai multe lucruri ar trebui să ne uimască. Nu doar să ne uimască că chiar s-a oprit soarele, s-a oprit luna, dar pentru mine mai uimitor este cum i-a venit idee în mintea lui, de unde a venit. Eu, de exemplu, dacă este un bolnav și auzi că m-am dus și m-am rugat să zic pentru bolnav, nu e nimic original. Citim asta în Scriptură. Deci nu se spui, de unde ți-a venit Glenn să faci asta? Zic, ai citit Biblia, ok, dacă ai citit Biblia, știi de unde mi-a venit asta. Nu este original, nu e ceva care am inventat. Dar ce face Iosua aici? Nu citise nicăieri. Chiar Moise nu i-a povestit, știi, Iosua, într-o zi am oprit soarele. Nu! Nimeni nu făcuse încă asta. Și nimeni nu o să facă după. Da? Dar vreau să-ți arăt cât de important este mentalitatea. Mentalitatea lui Iosua zice nu, trebuie să-i exterminăm. Pe soarele a pune și deci, soarele nicio problemă. Soarele, stai acolo. Omul acesta, Iosua, era conștient de autoritatea lui până la maduvă a oaselor, până la ADN. Vrei să exersezi mai multă autoritate? Plimbă-te un pic în jurul mentalității tale. Poate există totuși anumite lucrări de renovări care trebuie făcute acolo. Pentru că există un timp de mentalitate. Oricât ai striga, ai țipa ce vrei tu. Nu o să se întâmple nimic. Domnul Iisus zice clar, dacă cineva va spune și crede ce spune, se va întâmpla. Deci inima, mentalitate, pentru Iosua era natural. Să se întâmplă supranatural. Când pentru noi este ciudat să se întâmplă supranaturalul, avem deja o problemă de mentalitate. Pentru Iosua e natural să se întâmplă supranatural. Pentru noi e o chestie ciudat, ieși din comun. Avem o problemă de mentalitate. Sunt anumite renovări care trebuie făcute.
Pentru că nu poți să înțeleg, noi credem că Duhul lui Dumnezeu e pe pământ, El e cel care dă carismele. Printre carismele sunt darul de înțelepciuni, sunt dar de revelație, sunt dar de putere și e pe pământ și să nu manifestăm puterea lui Dumnezeu și toate carismele respectiv sunt, sau daruri, dar eu prefer să le zic carisme, sunt supranatural și noi să nu le experimentăm și să nu avem nicio problemă, să fie normal pentru noi, avem o problemă de mentalitate. Deci nu este doar, vreau să exersez autoritate. Ok, ce mentalitate ai? Cum gândești? Oare mentalitatea ta e compatibil cu autoritatea care vrei să o exersezi? Dacă există incompatibilitate, nu funcționează. Mai am de spus, dar o să continui mâine. Să continui mâine. S-ar putea să te gândești, probabil la un moment dat, de ce tu vorbești tot timpul de supranatural, există alte lucruri. Sigur, există alte lucruri. Dar vorbesc despre asta pentru că prea puțin aud vorbindu-se despre asta. Celelalte lucruri importante aud. Despre sfințenie aud. Evlavie aud. Smerenie aud. Și sunt importante și ele. Dar nu putem neglija acest aspect al locul supranaturalului în viața creștinului. Știi cine se bucură cel mai mult când creștini nu cred în supranatural? Diavol și demon. Și explicația e foarte simplă. Fără supranaturalul lui Dumnezeu în viața creștinului, noi, deși suntem mântuiți, nu avem nicio armă împotriva lor. Pentru că arma noastră legală împotriva lor e ceva supranatural. Când ai scos supranaturală, nu avem armă împotriva lor. De aceea calcă creștini în picioare și se joacă cu ei. Adică unii din ei. Deci, să nu crezi că vorbesc doar așa. Personal am suferit nu foarte mult, că repede Domnul mi-a deschis-o ca să văd că de fapt există soluția, nu ar trebui să sufer asta, dar puțin așa, de ce înseamnă să fii tulburat, să fii chinuit direct de ființe demonice. Și știu, deși unii nu vorbesc despre asta, unii sunt chinuiți. Dar și de ce nu vorbesc despre asta? Pentru că reacția celorlalți, frați creștini, se tem de asta și atunci mai bine suferă acolo în liniște. Pentru că îți garantez, demonii nu s-au dus în vacanță pe nu știu unde. Sunt aici pe pământ. Trebuie doar să te uiti în jur ce se întâmplă. Ok? Dar asta vreau să împărtășesc cu tine. Vrei să exersezi autoritate, vrei să mergi la alt nivel, da o plimbare în ceea ce privește mentalitatea ta. Poate există renovări totuși de făcut. Întreabă-te, ok, ce cred cu adevărat legat de minuni? Ce cred cu adevărat legat de vindecare? Trebuie să-ți spui astfel de întrebări. Și s-ar putea să nu știi clar unde ești, să fii în ceață. Du-te la Scriptura, dar trebuie să ai anumite convingeri ferme, pentru că trebuie să ai un anumit tip de mentalitate
ca să exerseze autoritate. Și o numesc mentalitate de soldat. Îmi place de Iosua. Ce mă minunează în textul ăsta este Iosua, de unde ți-a venit ideea asta? Cum ți-a trecut prin cap? Că poți vorbi soarele și se va opri. Și lune și se va opri. Asta înseamnă mentalitate. Când ai mentalitate de soldat, chiar lucrurile care nu s-au făcut încă, în contextul potrivit știi să le faci. Vine natural, pentru că ai mentalitate care trebuie. Dacă nu avem mentalitate care trebuie, nu numai că nu ne vin idei originale, dar chiar și ce e scris și putem copia, nu suntem în stare. Cred că te oprești aici. Ok, o să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze. Doamne, ajută-ne să dezvoltăm o mentalitate de soldat în armata lui Hristos. Amin.